Bună ziua! Mulțumesc mult de tot că ați venit, că era nevoie și nu e foarte ușor să organizez din Oxford ceva în București, așa că sunt foarte recunoscătoare că sunteți aici. Deci o să vorbesc un pic despre cum a venit această carte într-o ființă, cum a apărut și după aceea vă rog frumos să mă întrebați, putem să ne și abatem de la subiectul strict al cărții, dacă sunt alte întrebări de ordin cultural, intelectual sau de altă natură. Pentru a descrie cartea trebuie să spun un pic de ce am făcut eu în viață ca să decid să scriu această carte. Am studiat filozofie și istorie la București, am un master din Canada și doctoratul de la Oxford, Doctor of Philosophy, ceea ce se cheamă în America Philosophy Doctor. Deci ei prescurtează și deci PhD. În Oxford și în Cambridge se spune Doctor of Philosophy. Și pentru că am studiat filozofie și cred că e foarte important pentru oamenii care fac științe umaniste să studieze filozofie, că mi s-a părut că aproape tot ce am făcut după aceea s-a construit pe bazele acelea. Dacă o faci foarte devreme, te ajută să faci conexiuni foarte ușor. Deci mintea e foarte flexibilă. Probabil e posibil și din perspectiva alte discipline, dar așa a mers în cazul meu. Deci și în timpul masterului din Canada am fost cu un grup de studenți de la Ottawa, de unde studiam eu, la Kingston, unde era o universitate celebră, Queen's University, pentru că a fost Derrida invitat și noi am închiriat împreună un microbus și ne-am dus acolo și am ascultat la el. Și discuția pe care a purtat-o cu precădere în seara aceea a fost despre o carte de-a lui Fukuyama. Nu știu dacă vă e familiar, că totuși asta a fost la 98-99. Fukuyama vorbea el numise sfârșitul lumii, dar el când vorbea despre asta se referea la politică. Și el credea că instaurarea unui regim democratic într-o țară înseamnă maximum și țara va sta acolo și nimic nu se va întâmpla mai departe. A fost foarte la vogă, dacă Derrida a petrecut 2 ore vorbind la 500 de oameni despre asta, vă dați seama că era foarte important la vremea aceea. Fukuyama a fost invitat la Oxford și m-am dus și l-am ascultat și la Oxford. L-am ascultat la Oxford, că pe dânsul nu l-au zis. Problema este că n-a avut dreptate. Pentru că vedem că se instaurează democrații, dar după aceea e tot timpul o dinamică acolo, se mișcă ceva, se mișcă lucrurile și nu există un sfârșit al lumii. Nu cred că va exista din punct de vedere politic. Adică ce se va întâmpla cu Universul e altă problemă, dar politic el n-a avut dreptate și cred că nu putem, cum am zis, nu se poate vorbi despre un sfârșit din acest din punct de vedere politic. Și eu personal mai am o altă idee pe care îmi pare rău că nu pot să împart cu mai multă lume. Cred că forma de guvernământ până la urmă nu contează. Dacă îi spui democrație, îmi pare rău că spun asta, că lumea vorbește despre ce rău a fost în comunism sau așa, dar eu am trăit în Canada, în Anglia mulți ani, 28 de ani, și în România multă vreme și n-aș putea să spun că e un regim mai bun decât altul. Chiar despre comunism pot să spun asta. Eu când spun în Oxford că ne ducea la școală, la dentist de mână, gratis, de la școală, la mine, eu sunt născut în Buzău, deci așa s-a întâmplat. Ne ducea de mână la școală o dată pe lună. Și nu plăteam pentru asta. Nu le vine să creadă, pentru că acolo sunt costurile cele mai înalte la dentist. Și nu le venea să creadă că a fost posibil. Mă întreabă, dar de ce ai plecat dacă așa este? Pentru că ei nu știau. Ei știu ce spune media și media nu e mereu obiectivă. Depinde cine e în spatele ziarului sau altui mijloc de comunicare în masă și din ce lumină se prezintă lucrurile. Dar cel mai important este că nu există un regim politic complet, perfect. Și deci nu prea contează dacă e monarhie, mai ales că în zilele noastre monarhiile sunt constituționale, deci tot au parlament, deci monarhul este mai mult, monarhul are un rol ceremonial și, nu știu, încă sună bine să spui că ai rege sau regină,
astăzi, dar efectiv conduc politicienii. Deci monarhul nu are voie, chiar nu are voie prin lege să-și exprime opiniile. Până să ajungă Charles rege, ca prinț, el și-a exprimat. Nici prinții măcar nu aveau voie și totuși el a riscat și a luat de câteva ori răspunderea și a spus ceva. Știu că suferă, dar a zis, până la urmă nu poți să împaci pe nimeni. Și eu să spun ce gândesc. Și l-am întâlnit personal și îl respect foarte mult pentru că a avut curajul să-și exprime opiniile. Probleme destul de controversate. Până și problema mediului astăzi este controversată, pentru că, după cum știm, Trump s-a retras din acordurile internaționale care protejează mediul și prințul a avut curajul să zică că nu e bine și, după cum știm, chiar ne-a dat exemplu personal că și-a cumpărat case în Transilvania și are grijă de ele. Deci asta a fost despre Derrida, Fukuyama și politică. Alte întâlniri importante au fost, din punctul meu de vedere, cel puțin cu Umberto Eco, care s-ar putea să nu știți, dar e bine să știți, a predat la București un an, cred că Maria știe, cred că și dumneavoastră știți. A predat, el făcea lingvistică și era pe vremea când Amita Boshe era profesoara de sanscrită. Am profesor de sanscrit aici la universitate și dânsul era titular în Bologna, pe care am avut onoarea și bucuria să o vizitez. M-am bucurat foarte tare, o să vă spun poate dacă am timp, vă spun de ce, în Bologna. Și mie mi se pare că Universitatea din București arată mai frumos decât aceea, într-un fel. Și, deci aveam un mare respect pentru români. Și eu am pus la radio ceva din opera lui. Am adaptat după numele Trandafirului o piesă pe care am intitulat-o A existat a doua carte a poeticii lui Aristotel, pentru că în numele Trandafirului se vorbește despre un al doilea volum, care ar fi trebuit să fie comedie, dedicată comediei. Și deci și i-am scris înainte de a face asta, să-l întreb dacă e de acord, dacă îl deranjează. Și bineînțeles că n-a avut nicio problemă cu asta. A venit la Oxford și era o sală un pic mai mare decât aceasta, la Taylorian, tu știi Taylorian? Și erau cam atât de mulți oameni cât vedeți aici. Și nu mi-a venit să cred. Deci eu mă simt acum, ok, îmi pare bine că sunteți aici, putem vorbi mai relaxat, dar cam așa era și la el. Și într-un fel m-am bucurat pentru el, pentru că nu era un bun orator. E un excelent scriitor, deci i-am citit cărțile cu sufletul la gură și nu sunt toate ușor de citit. Numele Trandafirului e ok, dar celelalte, pentru lui Foucault încă, dar celelalte nu. Apreciez foarte mult capacitatea dânsului de a diferenția deci era un foarte bun profesionist în lingvistică, dar și un scriitor. Oamenii au probleme, deci la Oxford mă întreabă, măi, dar tu ești cercetător sau scriitor? Și eu le-am spus că am început să scriu după ce am împlinit 60 de ani, ca să zic memoriile. Poți să le scrii după 60 de ani și mai faci și cercetare. Aici vârsta pensionară e 62, acolo este 69 sau 70 acum au făcut-o. Deci, încă 8 ani de zile pot să fac ambele. La Umberto Eco, cred că nimeni n-a contestat. Deci dânsul a vorbit și acolo despre ceva foarte tehnic, în lingvistică. Și bănuiesc că titlul poate le-a fi spus oamenilor să nu vină, pentru că era ceva foarte tehnic, dar mi s-a părut când cineva de o așa învergură vine la tine la instituție să faci mai multă publicitate și să umpli sala. În sfârșit, deci dânsul a vorbit așa un pic plictisitor și n-am putut să mă stăpânesc să nu îl compar ca stil de expunere cu Derrida. Derrida era un spectacol de om, toată lumea s-a îndrăgostit de el. Dădea din mâini, zâmbea, se mișca pe scenă și din când în când spunea, a avut foarte multe întrebări la sfârșit și spunea, vă rog frumos, repetați întrebarea, nu uitați că franceza este a mea a doua limbă, că era algerian. Și nici nu era rușine să spună asta. Că unii din noi se jenează și se tem un pic, dar a spus asta într-o sală foarte mare, a spus-o așa, cred că a spus-o ca
să sublinieze o idee, pentru că nu avea nevoie să îi se repete, știa foarte bine ce i s-a spus, dar a vrut să spună că este algerian. Mi-a plăcut foarte mult de dânsul, l-am respectat foarte mult. Și la sfârșit cineva l-a întrebat, i-a pus o întrebare tot așa tehnică de lingvistică și zice: e foarte complicat ce m-ați întrebat, dar de ce ați făcut-o? Păi scriu o teză de doctorat despre dumneavoastră. Și zice: vă rog frumos să-mi trimiteți teza la sfârșit. Și au intrat în corespondență și au schimbat gânduri mai departe. Despre ce să vă mai spun? Despre Chomsky. Deci cu Bertolt ca o relație personală, pentru că i-am adaptat piesa la radio. Încă se transmite, dar pe Radio România, Radio 3, Cultural, care este 3, pe canalul 3. Acolo se transmite și o piesă mai mare pe care am făcut-o după Noaptea de Sânziene a lui Mircea Eliade și am pus și pe YouTube, dacă vreți să vă uitați, Ieșirea din labirint, se cheamă piesa, și am pus-o și în engleză, când mă străduiesc să pun subtitlurile. Dacă cineva vrea să facă asta pentru mine, vă dau codul să intrați și vă rog să o faceți, că îți trebuie foarte multă răbdare și nu prea sunt un om așa răbdător. Deci cu Mircea Eliade nu pot să spun că am avut relație cu el așa personală, că nu l-am întâlnit, dar i-am pus Noaptea de Sânziene tot așa la radio, în formă radiofonică, și a trebuit să intru în contact atunci cu Mircea Handoca, domnul Mircea Handoca, care era reprezentativul legal al dânsului aici, și să o sunăm pe Cristinel Eliade, care era în viață la vremea aceea, și când m-am mutat eu în Canada pentru master, vorbeam la telefon cu dânsa, că știa că am făcut piesa, și n-am putut să mă duc să o vizitez în Chicago când a trăit. Am ajuns în Chicago mai târziu la o conferință și m-am dus și am filmat universitatea unde pe pașii lui Eliade, cât am putut eu. Că vis-a-vis de unde eram noi era Trump, era unul din blocurile lui Trump și era intim, dar, nu știu, contradicția era foarte mare, dar nu de asta nu m-am dus. Nu m-am dus pentru că atât am putut să fac în perioada în care am stat acolo la conferință. Și povestesc în carte, și o să vedeți că în carte e și o fotografie de la Universitatea în Chicago. Deci asta tot așa se poate urmări la Radio Cultural, se dă aproape în fiecare vară. Decât fiecare dată când vin eu vara în vacanță, văd piesa în program. Cred că o am înregistrată și pe o casetă, dar v-am zis, am pus-o pe YouTube. Cu Chomsky am zis să-l menționez pentru că este încă în viață, este foarte celebru, și pentru că am învățat la universitate despre dânsul. Discutam în lingvistică despre teoriile lui Piaget și teoriile lui Chomsky, deci sunt teorii opuse. Piaget și urmașii lui spun că noi ne-am născut cu toate capacitățile, nu, că le dobândim pe cale, deci că suntem în formare, pe când Chomsky zice că sunt structurile acolo născute. Deci Chomsky este încă în viață, l-am invitat, eu l-am întâlnit la universitate, la Oxford, că a fost invitat la Sheldonian Theatre și ne-a ținut acolo o cuvântare mare, în care multe întrebări au fost pe tema inteligența artificială, dacă dânsul crede că ce rol are inteligența artificială în lingvistică și dacă dânsul crede că vreodată aceea va înlocui inteligența umană sau care e relația dintre ele. Și a fost categoric împotriva, a zis că orice ar fi, cât de perfecționate ar fi toate programele din inteligența artificială, niciodată nu vor reuși să înlocuiască total ce face omul. Ceea ce și eu cred la fel. Menționez și asta în carte. După aceea, ce să vă mai spun, m-am întâlnit acum 2 ani cu Scorsese, cu regizorul. Am făcut doctor honoris causa la Oxford și am vorbit cu dânsul mai mult, mi-a dat carte de vizită. I-am zis, planificam să mă duc la New York și am ajuns, dar cu o idee, pot să o menționez și pe aceea la sfârșit. Mi-a dat carte de vizită, dar în momentul când am ajuns la New York nu aveam, încă nu ajunsesem într-un stadiu cu munca respectivă ca să-i spun, să am ceva să-i spun așa semnificant, dar deci nu m-am dus să-l vizitez, dar
Știa foarte bine despre România, asta pot să vă spun. Că am vorbit după ce l-a făcut doctor honoris causa, ne-am dus, așa e tradiția acolo, să mergem la unul din colegii și eu prânz și e ceva de genul la ce avem noi aici în sală. Și am stat de vorbă. Și este o fotografie în carte cu mine și cu Scorsese și cu Mary Bird, nu știu dacă o știți, doamna care a scris despre roman și umor. E un istoric foarte bun din Cambridge. Și care fusese discuția mea cu Scorsese, fusese că eu aș vrea să fac piesa aceasta într-un film al lui Eliade. Și m-am gândit să vorbesc cu el. Acum știa despre România, dar a zis, vreau eu să fac filmul ăsta. I-am spus că mă interesează și aș vrea să fac eu asta. Și a zis, când ajunge în New York, vină pe la mine. Și nu m-am dus. Și acum mă gândesc, da, nu știu dacă aș putea, aș face eu, pentru că totuși nu știe dânsul, știa și despre Eliade, apropo, că și mi-a părut foarte bine că știa, dar nu, acum să-i cer să fac un film de Eliade, încerc să-l fac eu, deci nu sunt, că lucrez, încerc să învăț, să-l facem cu video. L-am și întrebat pe domnul nostru George aici, l-am întrebat cum să facem sau cum să distribuim și mi-a sugerat ceva. Deci asta pot să vă spun acum. Vă rog, întrebați-mă diverse dacă doriți, că nu știu, am vorbit destul de mult, cred. Care sunt proiectele tale? La ce lucrezi acum? Obsesia cu Eliade? Mai am o obsesie să pun un film de-a lui Kafka să-l fac un film. Da. Să faci o carte de... Ceva din Kafka, să-l fac un film. Da, dar... Metamorfoza. Și vreau să vă spun că, nici nu știu dacă e bine să spun despre proiectele mele, că am făcut-o la Oxford și vreau să vă spun că la o lună după aceea l-am văzut că au pus Metamorfoza, vorbită așa, în formă vorbită, la Sheldonian și unul din profesori a venit, care predă biologie, a venit îmbrăcat într-o imensă gânganie. Vorbesc serios. A venit așa, nu știu unde a găsit acel costum, dar lucra în domeniu și ni s-a prezentat așa și a citit ce spunea eroul când era deja transformat. A fost foarte interesant. Așa că nu știu dacă multă lume o să apară cum îmbrăcat în gândăcei pe stradă sau în diverse medii, dar asta aș vrea să fac. Altfel, la serviciu, ce fac eu strict așa, nu știu dacă ați observat că lângă această carte de amintire este și una din cărțile mele profesionale. Ce fac eu? Predau istorie și istoria ideilor. Prin istorie înțeleg și istoria artei. Deci am artă bizantină. Și cartea asta pe care am publicat-o aici, sunt 2 copii, se numește The Byzantine and Medieval Cappadocia. Deci despre Capadocia, despre arta din Capadocia. Și am zis că Capadocia e destul de cunoscută de oameni, deci am fost acolo și am intrat în peșterile acelea care sunt pictate foarte frumos și tot timpul îmi vine în minte întrebarea aceasta, care nu e numai a mea, cum definim progresul? Adică cum au progresat oamenii de acum 2000 de ani? Pentru că mie mi se pare că tot ce descoper în trecut, mi se pare că e la fel de valoros ca și acum și reflectă același nivel de creativitate. Oamenii erau creativi, erau curioși, intelectual, încercau, riscau. Și asta am descoperit și acolo. E foarte greu dacă... E greu și fizic trebuie să depui mult efort, dar și să știi destul de multe lucruri când ajungi acolo ca să completezi punctulețele, ca să-ți faci o idee despre cum erau oamenii de acolo și prin ce au trecut și cum au făcut față. Și trebuie să ne amintim că în secolul IV, vorbesc și despre asta în carte, despre Grigore al Nisei, erau 4 gânditori, că și sora lor mai mare, Macrina, i-a învățat pe frații mai mici, care au ajuns celebri și erau chemați la Curtea Imperială din Constantinopol ca să țină diverse prelegeri, în secolul al IV-lea. Și deci de asta am zis ce progres, cum definim progresul. Pentru că în ultima vreme bineînțeles că sunt foarte buni cercetători de acolo și sunt în diverse publicații, dar nume ca acelea foarte rar apar. Nu mai zic din Capadocia, care este cumva izolată de lume, că din
din Istanbul, trebuie să iei un avion și e destul de departe și după aceea să mergi printre roci e greu. Deci îmi pare rău că n-am copiat cărții aici, că sunt rocile, nu știu dacă știți destul despre asta, sunt roci din piatră sub formă de fapt din lavă vulcanică, dar arată ca o piatră. Ciuperci, au diverse forme. Și deci să mergi printre ele și trebuie să mergi cu mașina până la un anumit punct și după aceea să mergi pe jos și trebuie să știi destul de mult ca să înțelegi ce se întâmplă acolo. De exemplu, la Tocalı sunt două biserici. Sunt în Goreme Vale. Goreme toată lumea știe, Capadocia e celebră pentru aceea. Dar acolo sunt două biserici și poți să vezi imediat cine a fost titorul uneia din ele și cine a fost titorul celeilalte. Într-una este lapis lazuli și albastru acela intens și de neuitat, care indică clar că a fost titorie regală, deci au trimis unul din fiii lui Comnenos, Manuel, au făcut un regat mic acolo, deci o filială a Imperiului în Capadocia. Au fost o provincie, deci au cucerit teritoriul bizantinii și au făcut o provincie acolo și au făcut o curte locală, cum au făcut în mai multe locuri, în Sicilia, în multe locuri. Și deci poți să vezi că aceea a fost titoria lui și nu numai, până să te uiți la inscripții, poți să vezi din calitatea lucrărilor de acolo. Și cea de alături a fost făcută de unul din sfătuitorii lui, unul din boieri, deci se vede clar. Deci dacă știi un pic istorie, imediat identifici, înțelegi ce se întâmplă acolo. Deci lucrez în continuare pe asta, deci asta predau la clasă și lucrez în momentul ăsta și am o lucrare despre o bijuterie bizantină care a fost găsită în Ucraina. Și pic așa, și politic corect într-un fel, pentru că... Da, din Ucraina. Da, și... Mă gândesc acum la ce se întâmplă în Ucraina? Sau a fost descoperită înainte de începerea războiului? A fost descoperită. Am publicat-o, de fapt, în România. Am publicat articol, dar am lucrat în continuare pe el și de ce? Pentru că, între timp, după ce am publicat articol în 2022 în Romano-Slavica, am mers la New York. Am fost la o conferință și după aia am stat câteva zile, că am vrut să descoper și eu lumea de acolo, că nu ajungi ușor peste ocean. Și am descoperit în colecția bizantină de la Metropolitan Museum perechea acelei. Deci eu am descoperit o bijuterie care este un cercel sau poate să fie o parte a unui pendant de ăsta de tâmplă. Cum, dacă ați văzut la Ravenna, Teodora este împodobită cu ceva care curge așa și la capătul acelor bijuterii sunt doi pendanți așa, ca doi cercei. Și deci asta am descoperit, deci am început... Ai avut acces pe... Stai să spune, deci prima despre această bijuterie am aflat dintr-o carte. Și m-am uitat în carte, am văzut cartea și scria acolo, am făcut o greșeală și trebuie să corectez, o să prezint lucrarea mai departe la Congresul din Paris în august, că am făcut o greșeală. Scria în carte că acea piesă fusese expusă la Hermitage, la Muzeul Hermitage din Rusia. Și după aia am descoperit că de fapt fusese numai din Sankt Petersburg. Fusese numai în perioada expoziției, dacă ea normal este în Muzeul Național al Ucrainei. Și n-am știut. În sfârșit, când m-am dus în America, m-am uitat la diverse obiecte și chiar lucram la acela. Am fost în 21. Nu știu dacă publicase sau nu lucrarea. În sfârșit, am descoperit perechea lui acolo. Nu mi-a venit să cred. Și m-am întors, am făcut multe fotografii, nu știu dacă povestesc în carte, nu, că asta e de specialitate. Și m-am întors la Oxford și am prezentat colegilor o lucrare, s-au legat lucrurile între ele și am putut, la grupul nostru, unde ai ținut și tu o lucrare, la grupul de studii sud-est europene. Și le-am spus că există acea pereche acolo și următoarele. Eu am scris celor de la Muzeul Național din Ucraina și la colecția americană ca să fac o expoziție, să le pună pe cele două împreună. Americanii n-au răspuns și ucraineanul a zis că eu știu că au luat-o.
Și deci eu tot am zis să mă duc la congres acum să vorbesc în continuare despre ei, să le spun că am făcut greșeala cu muzeul și să corectez și să le spun că poate acolo congresul este numai al sclaviștilor. Poate cineva are, nu știu ce să, bun simț sau, nu știu, bunăvoință. Florin, poți să intri, e în regulă. Ca să fac aceasta, că mi se pare așa ceva, adică un obiect este peste ocean, un obiect este în Europa, nu sunt așa de multe în lume, de ce n-ar face-o? Eu nu văd. Om de bună credință nu văd, eu nu știu de ce politica ar trebui să intervină aici într-un mod negativ. Deci sper să se întâmple asta, deci asta fac eu, lucrez pe asta două și pregătesc ceva pentru Leeds, pentru congresul de Leeds. 2 manuscrise, vorbesc pe 2 manuscrise. Deci, cum am zis, de faptul că scriu asta nu mă împiedică să-mi văd de serviciu. Deci presupun volumul al 2-lea, că am văzut că ai Da, lucrez. prima parte. Lucrez la el, da. Dar e de viață, că acum, viața curge în continuare. Eu includ în acel volum al 2-lea ce se mai întâmplă și trebuie să aștept să se mai întâmple mai multe. Că acum chiar 3 volume nu sunt Einstein sau nici Einstein, nu știu dacă a scris 3 volume despre viața lui proprie. Dar deci asta ziceam eu că e pentru vacanțe. De unde ori să mai, cu editurile, să mai coincid lucrurile așa, nu merge exact, asta e vacanța, asta e de lucru, dar în principiu tind să fac asta. Gata, eu am vorbit suficient. Vă rog, întrebați-mă ceva. Maria m-a întrebat, mulțumesc frumos. Al doilea volum se adresează trei categorii de public, fiind o carte mai mult de memorialistică, de amintiri, se adresează unui public mai larg, studenților. Să vă spun că am deja în minte diverse. Am spus și când am lansat primul volum ceva și de atunci mi s-au mai schimbat diverse perspective. Cum am făcut și în volumul 1, vorbesc întâi despre munca academică și despre ce idei importante am reținut eu din ea, ce lecții, lecții profesionale, să zicem că n-am vorbit despre viața personală acolo. Și o să încep cu o discuție despre libertate, dacă suntem liberi sau nu. Mulțumesc mult că ați venit. Veniți la volumul al 2-lea. Deci să încep despre ideea de libertate, că sunt obsedată de dacă avem sau nu liber arbitru. Și e foarte mare controversă pe tema asta. Am studiat despre ea la facultate și am publicat tot așa un articol acum un an, parcă, despre problema libertății, în care am scris așa, am tras concluzia că nu avem libertate absolută, dar că ne comportăm ca și când am avea și așa trebuie făcut. Deci ne comportăm. În condițiile sociale câteodată. În sfârșit, de atunci am decis că avem. Și acum mă chinui să dovedesc că avem. Pe carte, nu știu dacă ați văzut, că am pus statuia libertății. Că tot așa mă preocupa problema asta cu libertatea, dacă avem sau nu libertate și am dus și acolo, nu vă mai spun ce iluzie sau ce deziluzie, dar nu știu, am avut un fel de șoc acolo, că eu mă așteptam ca atunci să ești la statuia libertății, să ți se spună că ești liber. Și au un muzeu în jurul monumentului. Și printre lucrurile pe care le-am citit acolo și care mi-au rămas în minte, era faptul că spuneau că libertatea este ce îți dictează societatea. Adică ce spune societatea că înseamnă libertatea, deci are o dimensiune socială foarte puternică. Și după aia m-am gândit eu mai mult, am publicat acel articol în care am spus controversele și m-am decis să spun că avem libertate. Până la urmă, ție riscuri și eu să încerc să dezvolt argumentul, să spun, să văd dacă găsesc multe argumente să-mi susțină noua mea poziție. Și vreau să introduc asta în carte, că mi se pare că e de interes pentru multă lume. Și pentru studenți și pentru noi, adulți formați, preocupați de astfel de probleme. Și după aceea, probabil și despre alte călătorii. Pentru mine călătoriile nu sunt intelectuale, deci țin mai bine minte și ce vreau să predau și dacă văd lucrurile. Și probabil că așa va fi întotdeauna.
Ce vreau să zic, am adus, doamna a fost drăguță și a venit iar de la Biblioteca Națională, am un capitol, tu, Maria, s-ar putea să știi despre munca mea, această munca mea, despre un manuscris medieval care vine din România, dar e la Biblioteca Bodleiană. Și a fost, deci scribul noi îl știm ca Gavril Uric. Și am un capitol aici, am scris o carte am dedicat-o supervizorului meu de la doctorat, care împlinise 80 de ani, 85 de ani, și pentru că dânsul era în Oxford și manuscrisul este în Oxford, am inclus acel capitol despre manuscris în cartea respectivă, pe care o să o donez o copie Bibliotecii Naționale, pentru că manuscris este în slavonă, dar slavona se vorbea la vremea aceea în lumea intelectuală și în cancelarii, în politică. Deci asta este alt aspect al muncii mele. Pot să spun că... Să fi dat și la Biblioteca Academiei. Dar vă rog frumos, dați... Păi eu am numai un exemplar online, că nu mai am eu copii. Și văd că, deci l-am publicat în 2018 și au crescut prețul. Dacă dă doar un exemplar, cum poate să ajungă? Nu, dacă doamna o să depună la Biblioteca Națională cele 7 exemplare sau editură. Dar n-am 7. Și nu-i publicat de mine, este de o editură. Deci contactați-vă rog online și spuneți-le că e bibliotecă sau că este institut sau la Academie și se contactează. Eu nu mai am. La Academie, de fapt, am dat, știi cine are? Ioana fata. A cumpărat-o de la mine. Am fost la o expoziție împreună, era expusă pe raft și nu mai știu cum a fost modul, dar ea a cumpărat-o. Ioana Cândea. Feodorov. Da. Adică fiica lui. Da. Ea are o copie. Da, ar fi bine să faci tu niște copii. Dar nu am. Nu, copii pe care să vă dau. Să fie puse online, nu știu cum. Așa, noi cum putem să facem? Păi vă uitați la titlul cărții online și vorbiți cu editura să vă trimită o copie că sunteți Institut de Cultură. Așa, deci așa se face. Uite, când am fost, mă laud acum, am ținut o prelegere la o conferință în Texas și de acolo m-am dus la Hollywood. Nu era așa de aproape, dar în sfârșit am făcut o legătură că zburasem 10 ore și am zis să ajung la Hollywood, că era relativ aproape, să zicem. Și acolo, la Muzeul Filmului, am fost foarte impresionată, pentru că, în primul rând, de onestitatea dânșilor, că au prezentat istoria filmului din ce știm noi din anii 40-50, celebre, Greta Garbo și toate cele, așa, istoric, frumos, cum știm, dar au adus la zi cu ce se întâmplă astăzi și cui se dau Oscarurile astăzi, și câte efecte sunt acolo de computer. De asta mi-am luat inima în dinți și am zis că încerc și eu să fac filmul de Eliade, pentru că văd că se dau Oscaruri pentru asta. Și ce vreau să spun, că cum apreciază cultura. Deci, te-au întrebat unde lucrezi. În general, e de preferat să le arăți o legitimație de serviciu, deci eu vin de la Oxford. Dar le-am spus că vin de la Oxford. Și mi-au dat la mână o bandă ca să nu plătesc. Este ca și când ai fi staff. Au zis, faci cultură, ești... Deci de asta mă gândeam că institutul poate contacta, că eu nu mai am copii, pentru că... Institutul nu are bani pentru așa ceva. Poate că Biblioteca Academiei să aibă, să achiziționeze, dar institutul... În 2018 am publicat, a trecut ceva vreme, deci eu nu mai am copii, asta e singura... Nu, cred că am o copie a mea personală și am zis să dau la națională. Da. Deci când am terminat, nici nu știu cum a fost, când am terminat doctoratul m-a contactat domnii aceștia și n-am publicat cu dânsii teza de doctorat, am publicat-o cu altcineva, dar în română, am publicat-o la Iași cu doxologia. Dânsii mi-au cerut, dânsii le-am dat, s-au ocupat de distribuție, de ce în librării, n-am avut nicio problemă. Pentru ce engleză m-au contactat acești domni. Și mi-au publicat teza de doctorat în engleză și m-au ținut în data de baze sau, nu știu, în baza de date. În baza de date. Și după aceea, vezi că este semn unde este. Și m-au contactat dânsii.
Și atunci m-au publicat cartea. Eu nu am plătit, dar nici nu, deci nu am, mi-au trimis o copie mie, numai o copie, deci nu mi-au trimis 6. Deci puteți să-i contactați online și să le spuneți că e instituție de cultură, nu pierde nimeni nimic. Adică încearcă să vezi ce se întâmplă. Da. Bodleana a făcut mare caz când am ținut eu cu... Este cumva considerat acum, iarăși, nu știu dacă ar fi trebuit să trimită și către noi dânsi categoria românică, adică nu sunteți autor român care a publicat în străinătate și iarăși ar fi putut să trimită și pe calea aceasta. Se găsește o cale, cred că, dacă se vrea. Cred că nu sunt chiar așa actiați de bani să nu înțeleagă că este și interesul dânșilor. Exact. Da. La urmă să-și promoveze editura. Da, eu așa ar sugera, pentru că din 2018 eu nu mai știu, nu știu cum să... Dacă s-a republicat sau mai au exemplare peste. Vreau să spun că doamna noastră colegă, doamna Bucur, mi-a spus despre a doua ediție a cărții mele publicate la Iași. Deci, Doxologia mi-a publicat a doua ediție și nu mi-au spus. Trebuiau să-mi spună. Nu mi-au spus că probabil că trebuia să-mi dea bani sau nu. Și așa am aflat de la Biblioteca Națională. Așa că ce să zic. Îmi pare rău că n-au fost mai mulți oameni, pentru că aveam ceva de spus. Chiar sunt anumite lucruri care trebuie clarificate și trebuie regularizate cumva. Că nici eu, sper că nu-și închipuie nimeni că salariul de la Oxford devii multimilionar, pentru că ce ești plătit, aceea consumi. Și după ieșirea din Uniunea Europeană, situația, da. Deci, sus sunt cărțile. Da. Când intri, sau când ieși exact pe dreapta la intrare acolo. Aceasta nu este, că nu am mai avut copii, dar deci este varianta aceasta în română, în engleză și cartea despre Capadocia. Acolo sunt 2 copii. Ok. Noi mai stăm aici, că sper să vină cei care au zis că vin la 5. Domnul George, nu trebuie să filmați tot timpul, cred. Eu am filmat, am creat aici materialele despre care am și vorbit. Da. Să luăm o pauză. Da. Haideți să ne strângem în jurul mesei și mai vorbim și sper să vină și ceilalți.